Bună, dragii mei, bun găsit! Eu sunt Memeș, ca de fiecare dată. Vă reamintesc înainte de toate cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru ziua ce urmează, dar la vibrațiile 15 și 16 mă voi uita. Și vom vedea cum mesajele din mentalul colectiv sau din câmpul de energie vă pot ajuta în buna desfășurare a vieților voastre. Luați de aici lucrurile cu care rezonați. Cei care mă urmăresc în mod normal știu deja că am un mod atipic de a transmite informațiile, pentru că folosesc un cumul de informații plus experiența mea de viață. Vorbim aici despre tarot, numerologie, astrologie, simbolistică, ezoterism, toate lucrurile care ne-au fost ocultate plus experiența mea de viață. Dacă rezonați cu mesajele, mă bucur tare mult, vă invit să vă abonați și să apreciați acest clip. Vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături și să vedem despre ce este vorba pentru aceste două vibrații. 15 și 16, prin perspectiva lui Richard Rudd, știți bine, în cartea Cheile Genelor. 15 ne vorbește despre înflorire, despre magnetism, dar și despre apatie. În timp ce 16 vorbește despre măiestrie, flexibilitate sau indiferență. Cum se leagă aceste două vibrații armonios pentru noi astăzi? Poți înflori, poți atrage în viața ta lucrurile pe care ți le dorești. Poți, dacă folosești măreția ta, dacă te folosești de chintesența ta divină, dacă ești flexibil și adaptabil, dacă reușești să scapi din lanțurile diavolului, pentru că în tarot pentru 15 ca număr avem arcana diavolului, și dacă ești din starea de apatie, adică cea a controlului social. Vorbim aici despre diavol și despre turn. Veți vedea pe YouTube, mai mult ca sigur, și nu numai pe YouTube, dacă ar fi să o luăm așa ad literam, ce dezastru de combinație este aceasta. Nici pe departe. 15 este magnetismul, este puterea de atracție. Și apoi vorbim despre 16, care este turnul. Conștientizarea. Conștientizarea că te poți rupe din lanțurile diavolului. Ce este diavolul? Societatea. Care societate? Cea care în astrologie este reflectată în casa a 10-a, autoritățile, guvernul, tot programul social din care facem parte, locul de muncă, profesia, statutul și așa mai departe. Dacă stăm în starea de apatie, ne plângem că ne merge rău, rău ne va fi. Dacă conștientizăm prin aceste două vibrații că noi avem liber arbitru și că putem face mai mult decât ceea ce facem în acest moment, bravo nouă, reușim să ne schimbăm viețile. De ce este important? Pentru că de unul singur nu vei reuși, nici în 10, dar într-o 1000 deja suntem o forță. Să vedem două grupuri astăzi, asul de spade și asul de cupe. Începe cu cel de spade. Foarte interesant, pentru că avem numărul 15 și 16. Întrebarea este, te predai, rămâi apatic în situațiile în care ești sau abandonezi lupta, dar înțelept. Și avem noi un proverb, cel mai deștept cedează, exact așa. Înțelegi, poate, situația în care ești, oamenii alături de care ești, ce se petrece în jurul tău și pur și simplu îți dai seama că ei sunt mulți sau că situațiile sunt complicate, n-ai cum să le schimbi, dar tu poți să pleci de acolo. Exact așa. Mai avem implicații aici când vine vorba despre casa a 4-a, spațiu locativ, părinți, trecutul sau activitatea de la locul de muncă, rutina, sănătatea. Poate fi vorba de un concediu medical, uite, pentru unii dintre voi. Este nevoie să te retragi puțin din activitate de la locul de muncă, să-ți schimbi temporar rutina pentru a te reface, pentru a te face bine. S-ar putea unii dintre voi să vă regăsiți în așa provocări. Poate fi vorba despre casă, să nu te mai cerți cu cei de acasă, să îi înțelegi, să lași oamenii în treaba lor, pentru că acum se face o selecție naturală la nivel mondial și nu toată lumea este la fel, suntem diferiți, foarte diferiți. Și numărul 10, statut social, profesie, șeful, șefa, autoritățile. S-ar putea să fii dezamăgit dacă ai ceva documente astăzi sau ceva informații pe care le auzi, fi dezamăgit așa de întreg sistemul acesta. Dezamăgirea aceasta nu ne va ajuta nici pe mine, nici pe tine, ci din contră, hotărârea și voința, forța pe care noi o avem, să generăm alt desnodământ, să proiectăm un alt viitor. Poate fi o aplanare a unui conflict la locul de muncă. Atenție la dușmani declarați, la oamenii care știți că în mod normal
nu sunt pe placul vostru sau care știți că nu vă plac ei pe voi. Lebăda, am avut-o și săptămâna trecută, uite numărul 10, casa 10, cea a autorităților, exact așa cum am spus, sau profesia. Poate unii dintre voi vreți să vă dați demisia, vreți să începeți o afacere sau căutați modalități prin care să lucrați pe cont propriu. Este o idee foarte bună dacă aveți și o soluție de backup. Pentru alții dintre voi care încă aveți un loc de muncă clasic, tradițional și vreți să începeți altceva pe lângă, energia vă susține și vă spune că este vorba despre tine, cât crezi că poți, atât ai. Curajul. Curajul de a face ceva în plus sau ceva diferit. Ai capacitatea, asta ți se spune, ai capacitatea să fii genial, să fii fantastic. Trebuie doar să înțelegi și tu asta. Și să te adaptezi la vremurile actuale, mergând în șir, dar știind clar că tu nu ești acolo. Și avem justiția, cavalerul de cupe, regina de cupe și lumea. Curajul să mergi după ceea ce iubești și curajul să îți permiți să simți că meriți. Meriți să ai tot ceea ce îți dorești, meriți să fii iubit, meriți să fii prosper, meriți să trăiești liniștit, fără războaie, fără conflicte, într-o lume mai bună. Exact asta spune energia. Și tu, alături de toți ceilalți ai tăi, asemenea ție, poți reuși. Atât că trebuie să ieșim din sistem. Acest abandon este abandonul când vine vorba despre arcana diavolul. Abandonez capitalismul, consumerismul, abandonez societatea așa cum este ea. Da, putem fenta societatea. În zona relațiilor se echilibrează ceva, cineva cedează, cineva vine către tine. Dacă ești singur, poți cunoaște pe cineva. Aici este nevoie doar de un act de curaj. S-ar putea totuși să fii tu cel care să fie nevoit să spună cuiva, știi, îmi placi sau hai să ieșim în oraș. Prinde curaj, nu ai nimic de pierdut până la urma urmei și vezi de acolo cum se aranjează lucrurile. Numărul 21 înseamnă vitejie sau control. Ești controlat de timiditatea ta și de stările tale emoționale. Marte este în rac. Marte în rac aici este într-o poziție destul de dezavantajată. Poate fi presiune multă, poate fi un cumul emoțional foarte, foarte mare, dar poate fi pentru tine aici și o surpriză. Să fii emoționat până la lacrimi, dar de fericire. Cei care sunteți în relații deja formate, sunt 2 zile în care cumva vă veți da seama că trebuie să interveniți activ în viața voastră de familie, în relația voastră de cuplu. Ori unii dintre voi vă dați seama că totul este platonic așa și că nu mai simțiți emoția aceasta a iubirii și vreți mai mult. Uite, aici este o fântână cu apă, dar nu vă mai alimentează nimic și ați vrea ceva în plus, ați vrea ca relația să funcționeze diferit. Poate partenerul tău de viață este trist, este apatic, el însuși sau ea însăși și tu te simți singur și atunci există 2 alternative, ori faci ceva și îi dai o mână de ajutor, comunicați, ori îți vezi de treaba ta și accesezi acea frecvență a indiferenței pe data de 14, pe vibrația de 14 mai bine spus și atunci spui și în urma mea potopul. Ai de ales, dar în funcție de alegerile tale vei vedea că ai 2 alternative. Ori te implici și preiei controlul asupra lucrurilor care se pot face și puteți colabora, puteți, uite, să ajungeți pe frecvența aceasta a iubirii la un alt nivel, ori lași lucrurile să se desfășoare ca până acum și continui în acea stare în care ești acum. Deci este o șansă pentru că aici poți penetra în sufletul partenerului tău sau tu, dacă ești necăjit, partenerul tău vine către tine și vă puteți regăsi în această perioadă pe o frecvență a iubirii. Poate fi vorba aici despre mașină, poate fi vorba aici despre niște drumuri pe care vreți să le faceți, despre un concediu pe care îl planificați acum și care este posibil. Apoi, cei care v-ați despărțit deja, aici s-ar putea pentru unii dintre voi în sfârșit să vă eliberați, să vă treziți la realitate și să vă dați seama că degeaba iubiți
pentru că nu aveți pe cine iubi. Cumva omul respectiv este de mult plecat sau atât de diferit față de voi sau s-a distanțat atât de mult de voi încât nu mai merită să investiți efortul. Pentru alții dintre voi poate fi o revenire la un nivel superior. Șansele sunt și așa, întrucât avem aici implicată justiția. Numărul 11 este codul, așa cum am spus și săptămâna trecută, pe care voi îl găsiți, numărul pe care voi îl găsiți și pe tablele de șah și în templele masonice. Este întunericul și lumina, dar există și această undă aici care spune că mai degrabă alegem lumina. Deci putem lăsa deoparte apatia sau lipsa de neimplicare, atât voi cât și partenerii voștri de viață, pentru a putea face ceva. Pentru că vă veți atrage unul pe celălalt sau unul este foarte bine dispus și celălalt este foarte apatic și atunci extremele se atrag și să fiți preveniți în cazul în care vedeți că ceva deraiază de pe șine astăzi, că ceva nu este în regulă. Trece, este doar o zi, doar o perioadă. Cel mai ușor treceți peste aceste lucruri lăsându-le, da, să treacă, fără să vreți să dețineți voi controlul. Apoi, în zona planului material, vine către voi o ofertă sau puteți face ceva, puteți schimba ceva, aveți nevoie de curaj. Curaj, pur și simplu, pentru că puteți înflori, puteți crește în carieră, puteți dobândi aptitudini în plus, puteți găsi ceva pe măsura pregătirii voastre profesionale. Se întâmplă ceva aici, dacă ați împrumutat pe cineva cu bani, primiți înapoi banii respectivi și sunteți mulțumiți, sau pur și simplu la locul de muncă este o perioadă de liniște, poate fi și o perioadă în care puteți primi o promovare, unii dintre voi și vi se umple sufletul de bucurie pentru că lucrați și puneți suflet în ceea ce faceți. Iar în zona emoțională este o revenire, este un tratament care pe semne că dă roade, este o îmbunătățire a stării de sănătate, atât că să aveți grijă. Frecvența pe care noi ne poziționăm acum la nivel mondial este una destul de fluctuantă, așa, și s-ar putea să vă prindă nepregătiți, în sensul că dacă voi sunteți implicați în diverse lucruri cu care vă bateți acum capul, să nu vă afecteze tot magnetismul acesta, toate vibrațiile astea din câmpul de energie, când se întâmplă una alta în eter. Să fiți atenți la ce spuneți, pentru că, uite, aici este apa și apa are memorie. Îndrăgostiții, armonie, 4 de bâte și regina de spade. Un pic de realism nu strică, Este ca și când vă lovește din plin discernământul și vă liniștiți. Știți clar că este o perioadă și că faceți echipă cu cineva, ori la locul de muncă veți fi foarte înțelepți și lăsați oamenii de acolo să-și vadă de treaba lor și voi vă vedeți de-a voastră, gândindu-vă la lucrurile care chiar contează pentru voi și la ce vă place vouă. Ori este vorba despre o ameliorare a stării de sănătate, despre verificat starea de sănătate sub o formă sau alta, ori unii dintre voi vă luați tensiunea, ori faceți niște analize, mergeți la un control și cumva cineva vă spune să fiți un pic mai serioși sau că trebuie să continuați aici. Poate fi un medic, poate fi o autoritate, da? Cineva cu o autoritate. Poate sunteți un pic șocați. Nu vă așteptați. Poate unii dintre voi trebuie să vă schimbați dioptriile, poate alții dintre voi trebuie să reevaluați ceva sau să fiți mai atenți la corpul vostru fizic. La locul de muncă s-ar putea să scăpați de cineva care vorbește mult și fără rost sau pur și simplu aveți în preajma voastră o persoană pusă mereu pe ceartă, este așa gata să împungă, nu doar pe voi, pe oricine, așa este persoana aceasta. Uite aici, are probleme persoana aceasta și cu nervii și cu toate cele, nu e treaba voastră. Distanță. Uite, toți cei care traversați acum provocări în relațiile pe care le aveți și simțiți că v-ați distanțat sau sunt tot felul de interacțiuni, sunt tot felul de cuvinte, sunt tot felul de stări pe care le aveți acum, să știți că sunt temporare și uite, lucrurile își revin la normal sau se poate transforma această situație într-una mai bună. Pentru unii dintre voi, din trecut, primiți niște vești, ceva ce nu sperați, ați și uitat. Poate fi în legătură cu planul financiar, poate fi în legătură cu starea de sănătate, poate fi în legătură cu relația de iubire, niște vești, acolo unde voi ați avut
ceva implicații karmice anterior, un iubit, o iubită, un soț, o soție, ceva, cineva care nu este aici lângă voi, dar care să știți că pe unii dintre voi nu a încetat să vă iubească. Aici este o persoană care a fost nevoită, undeva a existat o nevoie de despărțire sau cel puțin așa s-au aranjat lucrurile. De acolo pot veni înapoi către voi niște vești. Doar că, din ce vă văd eu pe voi aici, veți tinde să blocați acele vești sau pentru că sunt atât de surprinzătoare, s-ar putea să fiți voi foarte tăioși, foarte iuți la mânie. Ce vă recomandă energia aici? Să fiți raționali. Atâta tot. Și să stați de vorbă dacă vi se oferă această oportunitate, pentru că veți sta de vorbă pentru voi, pentru că veți reuși să încheiați niște lucruri, veți reuși să scăpați de un stres, să lămuriți situațiile care au rămas nelămurite. Mesaje. Vedeți, este un sens al comunicării. Pentru alții dintre voi pot veni din trecut, pot veni niște facturi, pot veni niște extrase de cont, se întâmplă niște lucruri, da? Puteți finaliza niște lucruri acum, puteți avea un rezultat mai bun ca anterior, poate rezultatul să nu pară în primă fază ceva wow sau foarte benefic, dar veți vedea că până la urma urmei este mai bine decât ați fi sperat voi. Poate fi vorba despre niște cursuri, despre niște idei care vă vin pentru dezvoltarea voastră profesională. Veți vedea noi modalități de a face ceva anume. Să vedem ce ne spun și talismanele. Trăim în momentul prezent. Unii dintre voi s-ar putea să aveți interacțiuni de genul actualizare în urma inflației, o negociere salarială sau cu creditori, cu instituții precum banca. Poate fi vorba despre o comunicare din trecut, să chestionați pe cineva sau cineva acum să vină către voi să dorească să stați de vorbă și voi să spuneți, păi unde ai fost atât de mult timp. Dar aici este o chestie și trebuie să țineți cont și de momentul prezent și de starea voastră de acum. Dacă cineva v-a greșit, să nu vă lăsați încântați de această persoană care poate fi așa fluctuantă. Să știți că nodul sud acolo este în balanță și balanța se vede pe sine, dar și pe ceilalți. Are așa un fel de... nu este energie duală, ci vede problema și din cealaltă perspectivă, pentru că este semnul celorlalți. Și să nu aveți așa o tendință foarte maternă, iubitoare față de persoana respectivă pentru a nu vă păcăli voi pe voi singuri. Suntem ceea ce credem că suntem. Există posibilitatea ca cineva aici să fie foarte sincer și voi acum să analizați în funcție de situația curentă ce soluție aveți acolo. Da, vești, foarte multe vești și sunt vești bune, vești care vă sunt pe plac. Uite, vești, se anunță o vizită sau plecați într-o călătorie. Puteți fi promovați, puteți înainta în niște demersuri pe care le aveți de făcut. Aici unii dintre voi cercetați și veți găsi adevărul. Veți găsi ceva ce căutați voi. Dacă vă interesează o anume informație, veți găsi. Poate căutați de muncă, poate vă simțiți așa pierduți acum, veți găsi. Veți vedea, stați puțin că se aranjează. Aici este turnul. Dar este o veste care, uite, te bucură. Este o veste dulce, este ceva ce se întâmplă, dar care ți îndulcește viața și, uite, poți avansa, te poți vindeca, nu ajungi la operație, eviți o inflamație, eviți o flambare, eviți ceva. Aici sunt niște piciorușe de copil, poate este vorba despre copiii voștri care au nevoie acum de voi, de un sfat, dar de un sfat foarte rațional, o inimă plină, cineva care vine cu totul, all-in, știți cum se spune, cu totul, totul sau nimic, totul sau nimic. Și aici este o inițială L. Am văzut acest L și m-am gândit la lambada, la Brazilia. Sigur că este foarte puțin probabil să aveți de-a face cu acest lucru, dar este ca și când înainte situația era alb-negru și acum dintr-o dată lucrurile se colorează. Deci ceva se îmbunătățește aici. Se îmbunătățește. Poate aveți o relație la distanță și ceva se schimbă.
și este în beneficiul vostru și al partenerului vostru. Sunt niște vești care Libra, Balanță, Nodul Sud, corectează ceva, se reglează ceva din trecutul vostru și justiția este de partea voastră aici. Renunțați, nu intrați în conflicte pentru că veți vedea ieșiți învingători. Cel deștept cedează. Mulțumesc tare mult! Să vedem și celălalt grup. Ați ales Asul de Cupe. Ce ne spune energia? Chakra sacrală, numărul 6. 6 a fost și la celălalt grup. 6 este armonia, casa, banii, omul, fericirea, armonia în familie. Familia, pur și simplu, și starea de bine. Chakra sacrală este centrul vieții, este creativitatea, pasiunea, energia sexuală. Dacă chakra sacrală este blocată, totul este blocat, pentru că nu puteți avansa, nu aveți încredere în voi. Poate fi vorba despre, aici diavolul joacă rolul acesta al energiei primare, sexualitate, codependență, adicție și toxicitate. Deci puteți scăpa, puteți evita niște lucruri, precum am enumerat. Aici avem 1 și pe cel care reușește, un obiectiv. Am un obiectiv foarte clar. Să fiți foarte atenți pentru că s-ar putea să fiți, uite, racordați la o energie ușor mai toxică sau să vă încăpățânați unii dintre voi să faceți neapărat ceva, dar acel lucru nu vă este 100% benefic. Avem îndrăgostiții, 2 de bâte, 4 de monede, regele de spade ca și la celălalt grup și mai iau niște cărți ca să acopăr aici îndrăgostiții, judecata, 3 de monede, regele de cupe și înaltul preot. Ce energie interesantă aveți voi! Bun. La nivel general, aici este vorba despre niște lucruri pe care doriți să le faceți și aveți curaj, aveți pasiune, aveți certitudine, aveți toate lucrurile la dispoziție, mai puțin probabil încredere în voi. Iar energia vă spune să faceți lucrurile pe care vreți să le faceți și să ieșiți din ideile fixe pe care le aveți. Să fiți un pic mai flexibili și mai creativi, pentru că veți reuși să duceți la capăt un plan sau veți reuși într-un anume demers pe care îl aveți voi acum de întreprins, ceva anume unde vă gândiți voi acum, unde vă sunt gândurile predominante, să realizați pentru că vă ajută cineva. Nu vă veți pierde pe drum, veți găsi pe drumul vostru o mână întinsă care vă oferă ajutor, un om care vă oferă indicațiile necesare, astfel încât voi să reușiți. Chiar dacă s-ar putea să vă întoarceți din drum, chiar dacă s-ar putea să vă fie mai greu, veți reuși. Apoi, în zona relațiilor, aici este vorba despre planificare, despre ceva ce a stagnat și voi vreți să deblocați niște lucruri sau pur și simplu nu vă grăbiți. Dacă sunteți singuri în această perioadă, ar trebui să nu vă grăbiți, să vă gândiți foarte sincer ce vreți să faceți cu viața voastră. Pentru că de multe ori să știți că un partener nu înseamnă și că ești bine. Dacă ai un partener, nu înseamnă neapărat că ești fericit, ci din contră, cineva stă în spațiul tău, cineva stă în câmpul tău informațional, cineva te poate stresa, trebuie să ai grijă de cineva și așa mai departe. Adică mai și pierzi pe lângă acel câștig fantastic sau pe lângă această idee foarte idilică că dacă ești într-un cuplu, ești și fericit. Deci gândiți-vă foarte bine pentru că puteți atinge acest ideal pe care îl aveți, puteți reveni asupra ideii de relație, fie voi sunteți cumva cu gândul orientați în această direcție și nu prea vreți pe nimeni în spațiul vostru, dar vreți un partener, dar în modul vostru, în condițiile voastre, fie puteți avea un partener pentru că cineva vă face cunoștință și va trebui totuși, chiar dacă aveți un partener, să vă păstrați așa un spațiu al vostru, să nu fie toxicitate, codependență. Asta spune energia, asta vă transmit și eu. Cei care sunteți în relații deja formate, se turează un motor afară, vedeți, este chakra sacrală și cel care reușește. Poate fi și magicianul, dar este mai degrabă cel care este cu ochii pe rezultat. Cei care sunteți în relații deja formate, tot analizați,
tot vă gândiți la niște lucruri în etapa aceasta de punere în practică a unor lucruri, sunteți pe punctul de a lua o decizie și când totul era gata, veți reveni asupra unor lucruri din trecut sau acesta este potențialul. S-ar putea să fie ceva de genul, voi vreți ceva, partenerul altceva, unul vrea dreapta, celălalt stânga și va trebui să reluați discuția puțin până vă puneți de acord. Poate fi vorba despre faptul că partenerul vostru reia un loc de muncă anterior sau vrea să facă niște lucruri. Poate fi vorba despre faptul că trebuie să fiți atenți la niște plăți din trecut. Să nu fi uitat să fi plătit voi niște facturi, niște treburi de genul acesta. Poate fi vorba aici despre o excursie pe care unii dintre voi o puteți face, niște planuri de viitor pe care le aveți de făcut și uite aici este marele preot, înaltul preot, cum vreți să-i spuneți. Este ca și când voi ați urmat o linie, o direcție și s-ar putea să fie nevoie acum să vă mai gândiți sau să vă gândiți de 2 ori înainte de a acționa în felul vostru, așa cum aveți voi tiparul de familie. Poate fi o persoană aici, o terță persoană cu care stați de vorbă, pentru că este o autoritate, este cineva aici care vă învață în casa voastră să faceți ceva. Poate fi vorba despre faptul că unii dintre voi vă construiți o casă și deși amândoi sunteți implicați și voi și partenerul vostru vă blocați și vine cineva din afara casei și vă ajută, astfel încât să nu fiți nevoiți să plătiți de 2 ori materialele, să nu faceți exces acolo de bani și de plăți. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, dacă cumva vă trece prin minte să contactați persoana de care v-ați separat, să știți că persoana aceasta s-ar putea să vă răspundă, dar să vă răspundă într-un mod neplăcut, foarte scurt, foarte tăios și veți fi cumva în dezavantaj pentru că Regele de Spade este clarificat de Marele Preot. Cumva știe ce putere are și ce influență asupra voastră și nu vă veți poziționa bine în acea interacțiune, ci mai degrabă cumva persoana aceasta se va folosi de toată puterea sa și de faptul că știe că voi, sub o formă sau alta, aveți sentimente pentru el sau pentru ea. Gândiți-vă bine cum vreți să acționați. La locul de muncă pare a fi o perioadă destul de bună, pare a fi ceva sigur aici. Dacă nu este neapărat un loc care să vă facă și plăcere sau activitatea voastră profesională să nu fie neapărat una care să vă facă și plăcere, cel puțin pentru moment este o activitate sigură din care puteți câștiga banii de care aveți nevoie, sunteți cu ochii pe rezultat. Nu este poate ceva ce vă împlinește, dar este ceva necesar traiului vostru. Apoi, poate fi vorba despre o ofertă de muncă din trecut sau despre a analiza încă o dată niște gânduri, niște idei care v-au venit cândva, dacă să plecați, dacă să mai stați, pentru că deși aveți poate o relație bună cu managerul, cu managera, cu șeful, cu colectivul de acolo, totuși trebuie să fiți raționali și să creșteți, să faceți mai mult de atât pentru că este nevoie, pentru că a venit timpul să aveți curaj să faceți mai mult de atât, să vă dezvoltați și voi în această etapă a vieții voastre. Poate fi vorba pentru unii dintre voi de o bucurie. Primiți niște bani unii dintre voi, vreți să faceți o investiție, dacă nu știți unde și în ce, consultați un specialist sau uitați-vă la oameni care vă pot inspira. Aici avem un cerc, să spunem, o rundă și este ceva ce s-a consumat, succes și o închidere. Ceva se închide, puteți merge la rezultat, direct la țintă, pentru că un rezultat obțineți, ceva se întâmplă. Deci este o zi, sunt 2 vibrații, este o perioadă în care vă lămuriți, veți avea o certitudine și când vine vorba despre locul de muncă și când vine vorba despre relația voastră, acolo în casă sau în familie sau în relația de cuplu, veți ajunge la un consens, veți ajunge la un numitor comun. Dacă sunteți singuri, există un potențial foarte mare să găsiți pe cineva să vă facă cunoștință cu viitorul partener sau viitoarea parteneră, iar dacă sunteți în perioada de separare, există un potențial de revenire, dar să fiți totuși vigilenți. Diavolul este magnetism, așa, fibrilație, tremur, te vreau,
mă vrei, dar nu este neapărat treabă serioasă. Poate veni cu toxicitate și cu o dependență. Deci puteți scăpa unii dintre voi de un partener toxic, dacă asta vă doriți. Aici este cineva toxic de care unii dintre voi ați scăpat. Și uite, fericirea. Mulțumire, fericire și satisfacție. Ceea ce vă propuneți, reușiți. Cum faceți? Asta știți doar voi, dar veți reuși. Puteți întâlni un partener, exact cum am spus, la locul de muncă, să știți că se întâmplă ceva bun. Poate scăpați de oameni invidioși, de cineva care este dispus să facă orice pentru a ieși în față. Veți scăpa, vă veți liniști. Este ca și când sunteți voi șeful și peste șeful vostru un alt manager și dacă nu vă descurcați așa pe lanțul acesta ierarhic, pe ordinea aceasta ierarhică, puteți merge mai sus pentru a vă face dreptate. Judecata vine cu încheiere de situație, cu o revenire și cu posibilitatea de a vă face din nou plăcere. Se întâmplă ceva bun și vă simțiți iarăși bine. Se întâmplă ceva bun și vă simțiți bine. Poate este aici o lipsă de erotism, o lipsă de pasiune, din vari motive și vă reveniți și în această direcție. Regele de cupe este un om care nu are nicio problemă să spună ceea ce simte, atât că el a trecut prin niște etape și etapele prin care el a trecut au fost acestea de răceală și de seriozitate. Poate aveți de-a face cu un partener care a avut mai multă treabă, a fost prins în lumea sa, în propriul său univers și a uitat că e parte dintr-un cuplu sau a uitat să mai și vadă stânga-dreapta ce se petrece în viața sa, dar uite că în esență vă iubește și veți simți acest lucru sau puteți voi sau să o faceți atent sau atentă și să vedeți ce se întâmplă acolo. Este o zi cu rezultate bune. Vedem luna plină ce ne aduce. Uite, din nou apare preotul. Ceva foarte spiritual, un maestru. Ori vă construiți unii dintre voi o casă și în sfârșit rezolvați, găsiți o echipă de oameni care să vă ajute, specialiști, constructori care să vă ajute, ori lucrați în acest domeniu și ceva se schimbă, începe să vă meargă mai bine, ori este vorba despre faptul că vă găsiți sfaturile și voi dați sfaturi și cineva primește sfaturi de la voi sau chakra aceasta sacrală este... Uite, trebuie să fiți mai flexibili, să nu mai urmați în tocmai, să ieșiți puțin din sfera de supraviețuire și să începeți să trăiți puțin, pentru că veți vedea că viața poate înflori pentru voi. Mai faceți și ceva drăguț, nu doar casă, lucru. Veți vedea, nu știu, niște bancuri, voie bună, ceva. Mai sunt oameni care râd încă cu gura până la urechi. Rezolvați niște treburi oficiale, încheiați ceva aici. Poate fi cu judecata, legislativ, poate fi cu o instituție. Ceva foarte important, da? Care ține și de partea financiară, se poate rezolva. Ochii pe rezultat, pentru că până la urmă reușiți. Să vedem ce ne spun și talismanele. La nivel medical trebuie să aveți mai multă grijă de voi, să vă țineți fie de un tratament, fie să aveți grijă la gândurile voastre, pentru că vă dați emoții singuri. Nu vă mai enervați. Vă puneți muzică bună și veți vedea că vă schimbați starea. Uite, să vă schimbați starea. Tot îndrăgostiții. O alegere. Alegerea, stânga sau dreapta, să fac, să nu fac. Ideea este că este o alegere bună. Se alege ceva pentru voi sau alegerea este bună sau dacă nu aveți idee către ce să vă îndreptați, aveți o întrebare acum care vă stă pe buze, alegerea este una bună. Este nevoie de foarte mult calm și armonie. Țara arde și, cum era proverbul, baba se piaptă, în sensul calm. Voi vedeți-vă de lucrurile voastre, lumea, pentru că se încheie ceva. Vedeți, se închide ceva. Și la celălalt grup a apărut 21
și este ca și când ceva pică, ceva se demască, se schimbă ceva, o autoritate, se schimbă ceva, o lege, se schimbă. Veți vedea că se schimbă ceva și voi veți reuși ceva să faceți unde vă doriți voi. Niște acte sau o nouă semnătură, un nou contract de muncă. Și veți sărbători unii dintre voi. Trebuie să faceți niște analize unii dintre voi sau să puneți mai mult suflet în ceva. Uite, suflet pereche, o ieșire, o întâlnire, vă aranjați, sunteți sexy, aici este pasiune, este erotism, așa cum am spus, și este un drum, un singur drum și două alegeri. Sau sunt două drumuri și o singură cale. Cum vreți să spuneți, două idei și o singură cale. Și va trebui să alegeți ceva. Un suflet pereche, o relație care este triumfătoare, se schimbă ceva în relație. Poate ați fost în vreun trio sau poate sunteți 3 și aveți și copii. Se schimbă ceva aici. Uite, cineva devine mai înțelept. Cineva foarte isteț, atenție la manipulare. Voi sau cineva drag vouă, o persoană de interes. Poate fi și la locul de muncă, așa cum am spus. Dar aveți și voi rețeta, știți ce aveți de făcut. Acesta este răspunsul pentru voi. Știți ce aveți de făcut. Sunteți vioara întâi. Nu trebuie să vă dați bătuți. Karma. Karma. Exact cum am spus, cineva vă iubește, indiferent unde este. Cineva încă are sentimente pentru voi. Este o persoană aici care are sentimente pentru voi. Ori acum o cunoașteți, ori are sentimente pentru voi și este bine intenționată. Dar există o preliște pentru moment, o preliște care se poate îndepărta. Fie face un pas înapoi, adică revine asupra unei decizii persoana asta, fie voi faceți un pas înapoi, fie trebuie să așteptați să vină înapoi. Voi știți mai bine cum rezonați. Persoanei acesteia îi este teamă să nu riște tot. Sau ar fi putut să riște tot, dar pierdea de asemenea tot. Cineva e îndrăgostit aici de voi. Niște vești bune de la o energie masculină. Calmați-vă, uite, calm. Vă irită ceva, vă irită. Atenție la niște prieteni. Atenție la cei care spun că sunt prieteni și nu sunt. De asemenea, vă ajută cineva, un prieten foarte bun, vă liniștește, cuvinte bune, sfat, sprijin și inițialele sunt MS și F. Pare a fi aici o cumnată, o soră, o cumnată, ceva de genul acesta, care să aibă nevoie de ajutor, poate fi. Prietenul meu din sud, sau se întâmplă ceva în sud. Sud poate fi foc, zodie de foc. Poate aveți vreun prieten care e berbec, săgetător, leu, care s-ar putea să vă fi scos așa puțin din minți în ultima perioadă, dar se liniștește. Zgomote, sunt niște furnicături sau atenție dacă știți că părul este extensia sistemului nervos și nouă când ni se face părul așa, pielea de găină, simțim practic pericolul, ca și la pisici când se arcuiesc. Da? Voi simțiți ceva sau poate aveți o emoție foarte puternică zilele acestea. Aici este o femeie, poate fi și un bărbat și este spirala vieții. Sunteți prinși într-un cerc, într-o poveste fără sfârșit, așa, și o puteți încheia. Avem lumea aici, puteți scăpa de ceva. Unii dintre voi poate aveți experiențe din acestea extrasenzoriale mai inexplicabile, dar totul se explică. Se face mic cuiva, să știți că este fie frică de voi, fie rușine de voi, fie este timid pentru că are sentimente foarte puternice și de fapt persoana aceasta are sentimente puternice pentru voi, dar din cauza că este timidă, indiferent că este femeie sau bărbat, din cauza că este timidă, pare rece, dar nu este rece, este doar înghețată de emoție. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!